Salut și bine ai venit la un nou episod. Astăzi vreau să vorbim despre înșelat. Haideți să-i urăm salutări și lui Octav, vocea rațiunii. Salut, Octav! Salut, aici vocea din spate. Vă urez bun venit la o nouă emisiune cu Adrian. Și Octav. Da, și vocea rațiunii. Și... Tu citești mesajele? Da, eu de regulă citesc foarte multe mesaje. Încerc pe cât posibil să răspund la cât mai multe din ele, nu reușesc tot timpul. Și sunt într-adevăr probleme de cupluri la modul acesta, de mai ales că și am mai vorbit noi de cupluri, care într-adevăr se destramă, doar că de aici uneori chiar adevărate tragedii. De ce să ajunge aici, Adrian? În ziua de astăzi, din ce am observat eu, cauza cel mai des întâlnită vine prin înșelat. Adică, și sunt mai mulți factori de ce un om ajunge să-și înșele partenerul de viață, știi? Că de asta zic, trebuie să încercăm să ne mulăm pe mai multe contexte. Nu există un singur context, știi, în care se aplică înșelatul. Acum, înșelatul sunt situații în care poate fi judecat, sunt situații în care, ce crezi, nu poate fi judecat. Și o să explic și de ce. Știi? N-ai cum să judeci un om, că e bărbat sau că e femeie, care și-a înșelat partenerul de viață, atât timp cât este o victimă colaterală a sistemului, care a fost lipsit de educație, care poate și-a întemeiat o familie mult prea devreme, când nu și-a trăit toate experiențele, fiind mult prea copil, ca să spun așa, n-a avut părinți alături care să discute, uite, poate mai ai puțină răbdare, poate încă nu e timpul, știi? Și atunci n-ai cum să judeci. Pentru că anii trec, tu realizezi la scurt timp că ai făcut o greșeală, poate deja a apărut și un copil, și te trezești într-un context, într-un tablou în care trebuie să fii acolo, știi? Adică nu te poți despărți ce vor spune neamurile, socrii, știi? Cumva ai ajuns la plictiseală, la monotonie, și atunci dorința de nou apare atât în femeie cât și în bărbat. Percepția e un pic diferită, modul de percepție al femeii față de bărbat, dar se ajunge acolo. Și atunci, când tu deja te-ai schimbat și nu te mai regăsești în partenerul tău de viață, ajungi să nu mai crezi. În orice lucru în care nu mai crezi, nu mai poți avea continuitate. Ca și într-o dietă. Vrei să slăbești, da? Vei slăbi atât timp cât crezi în acea dietă și o respecti. În momentul în care nu mai crezi în acea dietă, începi să faci fente. Adică mai bagi un Mac, te mai oprești la KFC, deja de acolo ai pierdut lupta. Și ăla este începutul dezastrului. Deci n-ai cum să judeci o victimă colaterală a sistemului. Poți judeca însă acel om care și-a înșelat partenerul de viață, deși a avut parte de maturitate, și-a întemeiat o familie, știi? A avut destul de multe greșeli în trecut. Ce înseamnă victima sistemului? Asta zic, a fost lipsit de educația primită de la părinți. A fost lipsit de către informația utilă, care în ziua de azi lipsește cu desăvârșire, pentru că vezi bine ce se expune peste tot, da? Carnalul, pornografia și așa mai departe. Deci din ce în ce mai multe ispite. E mult mai greu în ziua de azi să ai onoare, să ai cuvânt, să fii loial unei singure femei sau unui singur bărbat, când toate aceste ispite pe care le vezi în jurul tău sunt expuse peste tot. Ești bombardat prin TV, da? Prin Facebook, TikTok, Instagram. Chiar dacă tu ești un om de onoare, da? Când tu vezi în jurul tău ispite și toate aceste lucruri nocive, dacă tu nu ai niște principii morale destul de bine înrădăcinate, vei pierde lupta. Ok, haideți să luăm
cazul unei femei, da, așa, unei soții, să spun așa, care a observat sau crede că soțul ei o înșeală și are și câteva argumente în acest sens. Ce trebuie să facă această soție să-și recâștige soțul și să-și repare căsnicia? Deci are niște dovezi clare că a fost înșelată sau doar consideră? Adică a prins niște mesaje, are niște discuții. Dovezi clare, exact. Are niște dovezi clare, doar că încă nu a avut loc confruntarea cu el și nu știe cum face. Este, oricum, este și în zona de negare, adică dacă ar vorbi cu soțul, clar, poate n-ar recunoaște lucrurile astea. De aia deja are niște certitudini ale ei. Părerea mea personală, ce da, crede? Ce ar trebui să facă acea femeie în situația ei? În primul rând să conștientizeze faptul că lucrurile s-au rupt. Nu mai există, dacă mă întreb pe mine, continuitate. Există doar în situația în care ea depinde financiar de el. Fie alege compromisul că, bă, sunt copiii, e copilul, aia e, și acceptă, pentru că așa a văzut și ea la maică-sa și la taică-su, lasă-ne, tot acasă vine, știi? Dar să fie cum a fost înainte să o înșele, nu va mai fi niciodată. Mulți nu au tupeul să o spună, eu o spun. Deci este o cruce pe care trebuie să o cari pentru tot restul vieții. Fie accepti și trăiești cu aceste gânduri, remușcări, ce o fi făcut cu aia, cum o fi făcut. Știi? Comparațiile acestea pe care le vei purta pentru tot restul vieții în minte și după ce copiii vor crește și vor pleca la casele lor, oricum mediul toxic va apărea, adică la orice ceartă tu vei începe să aduci în discuție trecutul, vei taxa tot timpul și atunci, în momentul în care vei rămâne doar tu cu tatăl copilului, da? Așa o veți duce până la final, în reproșuri și în toxicitate și venin. Nu, ne gândim că o parte bună există în relația respectivă, adică nu este totul chiar compromis, să zic așa. Adică, ok este. Deci, între ei încă există o relație normală, să zic, de acasă, da? Doar că el înșeală momentan. Este normală pentru că ea încă nu l-a confruntat, așa e în contextul. Încă nu l-a confruntat, exact. Da. Încă nu l-a confruntat, exact. Și tu spui că asta va fi o problemă pe termen lung, atunci când va exista o ceartă, se va scoate de la naftalină, să zic așa, problemele care le-a avut el în trecut, nu? Corect. Ok. Dar ca sfat pentru ea, care ar fi sfatul de acum, la momentul prezent, cum ar veni pentru ea? Este de confruntat? Este mai bine deja să-și caute altceva? Care ar fi sfatul tău? În primul rând, confruntarea categoric trebuie să vină. Nu poți să mai amâni. N-ai cum. Aici, dacă este de iertat sau nu, la fel, ține de fiecare în parte ce ar trebui să facă. Dar cert e faptul că trebuie să-i vezi reacția mai întâi. Pentru că orice om greșește. Și dacă vorbim de o familie, eu întotdeauna am susținut familia și salut. Putem vorbi de un bărbat care pur și simplu a avut un moment, cum să zic eu... Atenție, întrebarea mea nu este că s-a întâmplat odată. Asta vreau să zic. Nu, nu este. Asta vreau să zic. Nu. Dacă l-a prins cu o amantă. Exact, exact. Deci aici vorbim de o amantă care există clar, are, deci există niște vizite constante. Da? Cam asta este ideea. Nu, deci nu s-a întâmplat odată și acum, nu, sunt niște vizite constante. Acolo nu, dar e bine de adus în discuție, știi? Că sunt multe situații în care s-a întâmplat chestia asta, adică bărbatul a avut un moment de slăbiciune, da. De slăbiciune, ca să zic așa, și o să îți dau și un exemplu. A apărut copilul, femeia câteva luni de zile, un an, doi, știi că au stările acelea, lăuzie, multe altele. Noi bărbații avem această nevoie sexuală, dorința e mult mai aprinsă la noi decât la ele. De multe ori rușinea, nu-i mai zic, o doaie capul, știi, așa mai departe. Și ai un moment în care ești pierdut și comiți rău.
pur și simplu l-ai comis. Deci tu, tu vrei să... află, femeia află, știi? Okay. Acolo, dacă mă întreb pe mine, poți acorda o șansă. Dar vezi tu problema unde apare? Păi în bun, rând... în situația bărbatului. Dar dacă femeia face greșeala asta, se mai acceptă? Nu, nu, eu problema asta o văd în cum poate femeia, de exemplu, să știe dacă ăsta a fost un act de slăbiciune sau nu, în momentul în care bărbatul i-o spune, pentru că el deja a greșit. Adică... O simți, Octave, o simți. Zilele trecute am primit un mesaj de genul okay. de la o doamnă care mi-a zis n-a avut niciodată probleme în căsnicie și acum bărbatul ei, soțul ei este impecabil și așa mai departe, dar a comis această greșeală când avea câteva luni copilul, știi? A recunoscut el, mi-a zis, am avut un moment de slăbiciune, nu știu ce a fost cu mine, de atunci nu i-a mai greșit și au trecut 2 ani sau nu mai știu exact detaliile. Și ea în continuare îl persecută și zice, deși e impecabil, nu poți să-l ierți pentru treaba aia de atunci. Și eu am zis, femeie, ăla a fost contextul. A lipsit comunicarea dintre voi. Tu nu i-ai mai oferit lui. Adică, știi, ca să înțelegi că eu întotdeauna lupt, bă, până la final, pentru familie și pentru copii. Dar nu să crească copiii într-un mediu toxic. Și am zis, poți să-l ierți. Mai ales că după, el a devenit așa cum a fost dintotdeauna. Știi? Că ai aflat tu, ok. Dar atât timp cât nu vei aduce în discuție tot timpul la certuri și nu creezi un mediu toxic, dă-i în continuare o șansă, pentru că orice om greșește, știi? Suntem sortiți păcatului. Acum să revenim aici în situația dată de tine. Deja când prinzi, îl prinzi pe bărbat că are o relație deja, vorbim de niște amintiri. Și una este duci odată și ți-ai făcut treaba ca bărbat, că ai avut un moment de slăbiciune și alta e tată să vezi acolo deja că vorbim de o relație extraconjugală. De un istoric de convorbitor. Știi cum e? Ai ieșit odată, te-ai întâlnit cu o femeie. De două ori, de trei ori, deja ai creat amintiri. Deja, știi? Vorbim de o viață împărțită. Și vezi că sunt multe relații, știi? În care atât ei, bărbații, cât și ele, cei care înșeală, duc vieți duplicitare. De acolo își procură, nu știu, partea carnală, noul și așa mai departe, acasă, e acasă, familia și, știi? Acum de asta zic că e foarte greu să mergi mai departe după ce afli o chestie de genul. Eu, din punctul meu de vedere, s-a distrus puritatea. Ăsta este un motiv care pe mine mă ține echilibrat și nu pot face treaba asta. Să zicem că soția mea, dacă ar afla, da? Ar trece peste, să zicem, da? Nu m-ar mai vedea niciodată așa cum mă vede astăzi, știi? Până în momentul ăsta când am fost loial 100%. Nu mai are cum să te vadă la fel. Știi ce zic? Bun, 2 secunde. De ce te-am întrebat? Probabil că sunt, nu știu, multe ascultătoare care ar dori să afle un răspuns de genul. De ce? Pentru că știi cum e vorba aia din popor, știi? Nu căuta ceva ce poți să afli, nu? Cam așa ar veni. Pentru că dacă eu nu te... Deci nu, mai bine nu-l caut decât să-l găsesc, că mi-e bine așa. Știi că există... Da, dar întotdeauna îl cauți pentru că ceva nu merge. Da, nu. Știi ce zic? Simți. Nu o să te caute niciodată nevastă ta atât timp cât ea te simte că ești ok și că ești curat. Știi că la un moment dat ajungi să te simți unul pe celălalt. Întotdeauna cauți când vezi niște schimbări și femeia are un simț în plus față de noi. Știi, noi ne dăm de gol. Mai ales când comitem greșeala, când venim acasă, facem niște lucruri ca să acoperim cumva greșeala care ne macină. Și fără să ne dăm seama, ieșim din tipar, cum suntem noi de zi cu zi. Și femeia simte. Ea nu caută degeaba să apucă ea. A, că sunt situații când au niște gelozii nefondate, imediat după naștere sau în perioada sarcinii, da, acolo da. Dar de asta zic, bă, nu vă luați mult prea devreme, că nu sunteți destul de matur să gestionați aceste situații. Înțelegi? Și că am vorbit în primul episod de când ar fi bine să oficializezi o căsnicie. Atunci când ești pregătit. Știu că foarte multe femei trec prin treaba asta și bărbații.
da, cu acest înșelat. E dur ceea ce spun eu acum și probabil ei ar dori să audă un alt răspuns. Dar e foarte greu să faci în așa, odată ce s-a rupt, odată ce în momentul în care partenerul de viață te înșeală, lasă doar partea fizică, mustrările conștiinței, ce o fi făcut după, doar faptul că tu știi că nu o să-ți expună adevărul absolut care a fost și cum s-a întâmplat. Deci asta o să macine, sigur nu-mi expune totul cum a fost, da? Dar e înșelat, deci există două feluri de înșelat. Înșelatul carnal, da? S-a dus cu un alt partener și înșelatul, cum să zic eu, încrederii de sine. Și îți dau un exemplu. Să zicem că nevastă, da? Dăm un exemplu, da? Mi-e ușor că ești tu în față aici. Ai prins-o că a vorbit cu un alt bărbat. Știi 100% sigur că nu s-au întâlnit, nu și-au vorbit absolut nimic. Doar textual, atenție, acolo în scris, ei au avut niște discuții unde deja la nivel mental au întreținut. Au consumat. Sau au consumat această parte carnală, folosind imaginația. Cum o percepi? Te-a înșelat sau nu? Tu ca bărbat, acum, imaginează-te, pune-te în jocul ăsta. Cred că ar trebui să vorbim și, știi, există chestia asta. Până unde ține intimitatea într-o căsnicie? Lasă că o discutăm pe asta, răspundem la treaba asta. Pentru mine unul e același lucru. Că s-a dus cu el, a gândit-o și dacă... a și făcut-o, da. Gata. Deci, eu zic cum o percep eu. Da. Eu în momentul ăla n-aș mai putea să o privesc în ochi. Atât de mult și de mare e dezamăgirea. La cum sunt eu. N-aș mai putea. Conștient, acum că îmi spui, îți dai seama că următorul ei pas poate că va fi pasul fizic, nu? Odată făcută... Nu, dar asta... nu. Totuși, să zici că n-a ajuns, nu s-a văzut cu el. Doar prin faptul că a avut acea discuție, a întrerupt după și a dat seama, dar faptul că ai văzut acele discuții, ea a trăit momentul ăla la nivel mental, pentru mine e ca și un înșelat fizic. Pentru mine. Da, nu știu, este vorba, alții. Da, este vorba despre o... Și? La fel e valabil și invers. Atenție, noi acum vorbim fiind bărbați. Tot ceea ce spunem noi este valabil și invers, da? Trebuie să specificăm treaba asta, că până mulți zic că... Da, și eu încerc de aici din spate, ca vocea rațiunii, să fim echitabili. Să fim echitabili și mai ales încerc cumva să pun întrebările cam care ar veni din partea urmăritorilor noștri. Da. Da, deci, acum, de ce se ajunge la înșelat? Nu? Hai să dezbatem un pic treaba asta, sau când mai exact. Păi, ajungi să-ți înșeli partenerul de viață în momentul în care faci compromisul, nu știu, îl alegi pentru partea financiară, pentru că tu ai trăit în sărăcie și cumva ești forțată de împrejurări ca să ieși din sărăcie, să fii cu acea persoană și să nu ții cont de aspect și ce-ți doreai tu înainte, doar de partea financiară. Exact. E clar, e logic, okay. Vei ajunge să înșeli. Asta ar fi o dată. Da. Al doilea factor prin care ajungi la înșelat. Nu ți-ai trăit experiențele. N-ai avut destul de multe experiențe și încă acea curiozitate interioară te macină. E ca un monstru pe care îl ții, dar la un moment dat explodează. Valabil și pentru bărbat și pentru femeie. Bine, asta e un factor declanșator la o anumită vârstă în funcție de caractere de persoane care se poate întâmpla, da. Nu neapărat. Uite, putem vorbi și la... Vorbim de o fată la 18 ani, s-a măritat, primul bărbat, da? Deci primul bărbat și din punct de vedere sexual, da? Ea fiind virgină și mai departe. Ei, ea fiind în schimbare, la 22 de ani, 23 de ani, 24 de ani, va fi curiozitatea aia, bă, cum va fi? Cum ar fi și cu un altul? Mai ales dacă nu duce o viață fericită lângă cel asta, care trăiește. Scuză-mă, asta aici să știi că poți să te contrazic. Și te contrazic din partea feminină, da, te rog. Care ne urmăresc pe noi acum. Și cred că este mai mult un argument bărbătesc ăsta care îl dai tu acum, curiozitatea. Chiar dacă există și la femei,
femeile sunt mult mai, dacă au ales ce trebuie din punctul lor de vedere, este cumva mai greu ca să-și exteriorizeze chestia asta în afara căminului conjugal, da? Păi asta spuneam. Pentru că tocmai ce spuneam, că nu a avut experiențe în afară de tine sau de cel care l-a ales ea. Și atunci poate că vine în parcursul vieții, e posibil că la anumită vârstă să se întâmple ceva, să se declanșeze cumva, dom'le, dar chiar eu mor așa, na. Dar de obicei femeile se excită, cum vorbeam, intelectual, au anumite repere, dacă și-au luat ce și-au dorit, rămân cu ce și-au luat pentru că este ceea ce și-au dorit. Nu face greșeala să faci comparația asta cum era femeia în trecut și cu ce există astăzi. Da, dar tocmai vorbeam de o femeie care nu a avut experiența a 10 ani de relații. Pentru că este ca atunci când mănânci diversificat și deodată mănânci doar o ciorbă. Corect. Dacă ea și-a luat de prima dată ce și-a dorit, da, există șansa ca în ceva ani de zile să îi apară dorința asta. Asta există în momentul în care, repet, ceva nu-i bine. Nu. Băi, hai ca să înțelegi de ce ajunge femeia să înșele și de ce ajunge bărbatul să înșele. Asta ar indiferent de factorii, da, despre care am vorbit, femeia ajunge să înșele în momentul în care nu mai primește atenția bărbatului. Atenția. Deci femeia e într-o luptă continuă după atenție. Și atunci, dacă ea nu primește atenție din partea bărbatului și o primește în altă parte și trăiește numai în nefericire, va ceda instant în fața primului bărbat care va veni, la un moment dat, cât să țină, da? Dacă tu nu o asculți, nu o empatizezi, nu o ajuți, și primul care va oferi acea atenție, deci femeia nu alergă după partea carnală, sexuală. Nu chestia aia o caută. Ce vorbeam? Înțelegi? Dar, hai să zici de ce am spus treaba asta. Am stat de vorbă, sunt, cred că de vreo 2 sau 3 ori, categorii nu putem lua ca și reper. Dar am stat de vorbă cu, eu crescând în salon de coafuri printre femei, am stat de vorbă cu niște femei care au fost virgine, s-au măritat de vreme și în momentul în care purtam discuțiile respective cu ele, am regăsit aceleași chestii. Adi, îmi spuneau, îmi iubesc bărbatul maxim. Ne înțelegem, nu au fost jigniri, suntem de atâția ani. Am momente când mă gândesc, bă, cum ar fi și cu altul? Și vorbim de fete serioase, adică, înțelegi? De asta zic, acum, dacă noi vorbim de o puștoaică la 18 ani, la 24 de ani, 23-24, că vorbim de 4-5 ani, se schimbă multe, noi fiind într-o continuă schimbare, poate să apară chestia asta. Deja ea nu se mai regăsește în băiatul, că vorbim de un băiat, da? Cel pe care l-a luat. O să vadă alți bărbați, alte caractere, ea nu și-a trăit experiențele. Repet, nu-i de judecat, asta nu o face o femeie ușoară, știi? Acum, excitarea asta prin intelect, da, o putem spune la o femeie trecută de 30-35, știi, care nu se mai regăsește în relație și să zici că ea nu caută partea carnală și caută, știi, depinde și de despre ce categorie de femeie vorbim, știi, dar femeia înșeală când este lipsită de atenția bărbatului, bărbatul înșeală de cele mai multe ori alergând după partea carnală, după dorința de nou, știi? Asta ca și mod de percepție. Unde suntem noi diferiți? Unde e diferența între femeie și bărbat? Și am avut multe contraziceri cu ele, cu femeile cu care am stat de vorbă. Ar fi aici. De exemplu, bărbatul are capacitatea să-și iubească femeia acasă și familia și să o iubească cu adevărat. Probabil mulți mă vor contrazice. Și în același timp să meargă cu o altă femeie, să se culce, să se excite, cap, coadă, să facă tot așa. Și are această capacitate. E, în schimb, o femeie care își iubește bărbatul
și merge pe stradă și apare un bărbat bine, știi, genul ei, ea are capacitatea pe care noi nu o avem, când îl vede, să nu se ducă cu mintea direct la pat în anumite poziții, așa cum o facem noi. De știi? Cele mai multe ori au deci, femeile aceste chestii. Da, ele nu, se pară, îl apreciază, e un bărbat bine, dar nu se gândește cum ar sta nu știu ce poziție și ăla peste ea. Noi, în schimb, când vedem pe una pe stradă, instant ne imaginăm nu știu ce. Aici e o diferență, știi? Deci femeia când iubește, iubește. Poate să vină și Brad Pitt și 1000 de stripări. N-ai cum să o scoți. Știi? Noi, în schimb, iubirea e iubire, pofta carnală, animalul ăla, hai tată, du-te, fă-ți treaba, vino. Aici văd eu ca și diferență. Și de asta, așa cum am mai spus, contează foarte mult contextul. Dacă vorbim de un bărbat sau de o femeie, vezi aici iar, aici e o nedreptate. Aici e o nedreptate. Bărbatul poate fi iertat în cazul în care, să zicem, nu că a fost prins cu o amantă, că a avut o relație. M-a greșit odată, da? Bă, a greșit. Sunt copiii la mijloc, te-a iubit, uite, după și a dat seama, a recunoscut. Ok, iartă-l. Aia e. Dar invers, doar când te duci cu gândul, mamă, deci a fost cu alt bărbat, nevastă-mea. Este că parcă e mult mai grav. Aici, de asta zic că e nedreptate. Dar mental, crescând în chestia asta, mamă, mă înșelă. Știi? De ce percepția asta? Înțelegi ce zic? Invers, nu tata, acolo a înșelat, s-a dus cu altul. Nu se mai pune problema copilul, nu, frate. Uite, e o nedreptate. O poveste reală, să zic așa. Mă rog, un prieten acum mulți ani de zile avea o amantă și mai mult de atât o ducea pe acasă. Ca idee. Într-o zi avem nevasta acasă mai devreme decât trebuia și unde l-a găsit pe el? Un dormitor călare pe aia. Ce traumă! Doamna s-a dus la bucătărie. Era un hol de la mai lung de să închidă ușa, știi, să așa. Îți dai seama, na, s-a îmbrăcat tantea, ești afară direct. Ăsta nu știa ce fac, să intre în bucătărie, să nu intre. A intrat în bucătărie și când a intrat în bucătărie, îți dai seama, omul a intrat așa să... Haide să ne certăm, na, acum ce să mai, asta e. Și când a intrat acolo, ce crezi că l-a întrebat nevasta? Ce mănânci? Mănânci ciorbă. Cam încălzit ciorbă. Atât? Atât. Și sunt în continuare și astăzi? Nu, au divorțat mai târziu. Era, vezi ce îți spun? Da, zic așa, n-a avut loc niciun scandal, că legat de ce trebuia să-i răspundem. A fost și eu cu prea mare și n-a știut cum să reacționeze. Nu știu, deci ulterior, da, la, să zic, la aproape un an de zile după fază. Da, deci e un caz cunoscut, da? Da. Așa, vorbim de niște persoane, doar sunt curios, da. Care, câți ani aveau de căsnicie? Da, ei se cunoșteau de mai mici, da? Ea era de la, nu știu, 18 ani, să zic, se cunoștea cu el. Amintiți-vă de primul episod în care, eu nu mint și nu spun din cărți, am avut și consilieri, relațiile începute în adolescență, nu toate, ca să ne înțelegem, sunt excepții, dar eu chiar și acolo am niște nelămuriri pentru că n-am trăit cu acele cupluri în casă să-mi dau seama. Ajungi în punctul în care ești precum frate cu soră. Știi? De asta te-am întrebat. Știi? Acum nu știi dacă și ea, având reacția aia, poate și ea avea un amant la rândul ei și cumva aștepta să se întâmple chestia un asta. Un doctor. Un doctor? Da. Aia s-a aflat după, nu? Da. Hei, iată, nu știam povestea asta că e natural. Înțelegi ce zic? De ce nu trebuie să te pripești? Adică jumătatea, părerea mea personală, o întâlnești, cum să zic eu, la maturitate, nu la adolescență. Și mulți dintre voi n-ar trebui să faceți greșeala să oficializați o relație. Relațiile din adolescență au menirea să te pregătească pentru adevărata ta jumătate pe care o întâlnești mai târziu. Valabil și la fată și la băiat. Ok, și cam ajuns în punctul acesta. Bun, în cazul lor fiecare s-a înșelat. Okay. S-a înșelat unul pe altul, au avut cu cine se rănă mai departe. Ce facem în cazul doamnei de mai devreme, să zic așa, în care are suspiciunea respectivă, există o amantă, va fi conștientă că, sau este conștientă că
va trebui să divorțeze, ea în schimb nu are pe nimeni și ce ar trebui, ce pași ar trebui să urmeze dumneai ei ca să, adică, na, ca suport după șoc, să zic așa. Bănuiesc că nu, rămâne un șoc, nu? Categoric. Șocul este acela în care niciodată nu te aștepți la un lucru. Știi cum e? Bănuiești, vezi deja un mesaj și în mintea ta, în continuare, încerci să negi că se întâmplă chestia asta și parcă totuși mai vrei să te agăți încă de ceva, să zici, totuși poate mă înșel eu, chiar și atunci. Nu, e frica ta. Da, e frica. E frica ta doar că te imaginezi fără persoana respectivă, fără partenerul de viață și atunci te tot minți și amâni. Dar hai să zic un lucru, indiferent care dintre parteneri a înșelat, este o culpă comună. Mulți nu vor fi de acord. Înșelatul reprezintă doar efectul a ceea ce deja s-a rupt în trecut. Pentru că și acel bărbat, da, poate la un moment dat a făcut treaba asta împins de către ea, de către anumite lipsuri, de către lipsa de comunicare venită și din partea ei. Înțelegi? Deci întotdeauna adevărul este undeva la mijloc. Bine, poate înclina mai mult într-o parte sau, știi? Dar de asta zic că înșelatul nu a venit acum, m-am trezit astăzi, m-am dus și am înșelat. Nu. Apare în urma multor rupturi. Ok, dar și amânări, multe în amânări. În cazul nostru ipotetic. Da? Da, deci doamna a aflat. Știa de mult ceva, înainte. Da. Știa de mult. Ok. Doar că este și vina lui, nu? Este și vina lui pentru că, exact cum spui tu, dacă la un moment dat a fost o ruptură, ea nu a făcut altceva decât să greșească prin comportament acasă ceva. Este mai mult vina lui, că de asta zic. El a lipsit comunicarea între ei, nu? Comunicarea, dar întotdeauna există o parte mai mare de vină. În cazul de față, categoric este vina mai mare a partenerului care a înșelat. Pentru că ea, așa cum, da, nici ea n-a știut să comunice anumite chestii, lipsuri, dar totuși ea s-a respectat, a rămas loială. El are aceleași greșeli ca și ea, dar ce are în plus vine partea carnală, înșelatul încrederii de sine, s-a dus cu alta, deci e peste culpa lor comună ca și relație de cuplu și lipsurile care au fost, știi? Ce e de făcut în momentul în care ești înșelat, ca și sfat, că ești femeie, că ești bărbat, că aveți o familie, că există copii, că nu există, înșelatul oricum ar fi foarte dureros. În special atunci când sunt copii, cum să zic eu, copiii vin cu o greutate și mai mare, știi, asupra victimei, ca să zic așa. Nu știu dacă e spus corect. Persoane în cauză, știi, nu, ea n-a murit. Da. Schimbarea mediului. Ieși de acolo. Indiferent că tu ești femeie, da? Te-a înșelat. A trăit, nu știu, 10 ani în acel apartament, acea casă. Cel puțin câteva luni de zile iei copiii și pleci de acolo. Pentru că copiii au nevoie de o mamă puternică. Valabil și invers. Sunt situații când bărbații rămân cu copiii și ele pleacă, știi? Nu sta acolo. Du-te mai întâi să te vindeci, să treci de acel șoc emoțional. Și atunci, primul lucru pe care trebuie să-l faci atunci când ai fost înșelat și te-ai despărțit, că implicit asta înseamnă, schimbi mediul. Pleci în alt oraș, în altă țară, să cunoști alți oameni. Cum să zic eu, grăbești procesul de vindecare. Mulți nu fac treaba asta, rămân acolo unde s-a întâmplat tragedia, pentru că este o tragedie, și foarte mulți ajung să-și dezvolte vicii. Refugiu. Fugi într-o lume în care nu trebuie să mai dai socoteală nimănui și parcă durerea nu mai e aceeași. Se refugiază în alcool, substanțe interzise și așa mai departe. Copiii văd, ei preiau lucrurile acestea și la rândul lor ajung să facă cam aceleași lucruri pe care le-au trăit. N-ai observat că cei cu traume, fel și fel de traume, transmit mai departe propriilor copii aceleași traume? Ai observat chestia asta? Deci ăsta e primul lucru care trebuie să-l facă
cineva care trece printr-o astfel de situație. Ai văzut cum se spune că cui pe cui se scoate. Sau? Corect. Este de ajutor să încerci, nu neapărat să-ți faci o relație serioasă, sau, dar să ai anumite aventuri sau, nu știu, să cunoști diferite persoane, nu chiar imediat, dar ușor aproape de ruptură. Te ajută să treci peste sau te ajută, e prea devreme? Hai să spunem, pentru un bărbat, da. Pentru un bărbat, da. Femeia nu poate. Ea trebuie să vindece complet. Și să, o să ce înseamnă asta în timp? Adică pentru un bărbat, să zic, la o lună poate ar fi ok? Nu, hai să zic prin trăiri. Okay. Exact chestia asta am experimentat-o eu. Deci eram în perioada aia în care rămăsesem pe drumuri, stăteam cu mama și cu fratele meu, chirii și așa mai departe, și stăteam la depoul la Colentina. Și acolo am cunoscut o tipă sportivă, blondă, în sfârșit. Cu o situație foarte bună, o situație materială foarte bună. Părinții ei aveau un magazin de piese auto, o vilă, jacuzzi. Eu stăteam într-o casă dărăpânată. Două camere, n-aveam apă, mergeam în zi în la colț de stradă să luăm la găleată, în sfârșit. Amărâți. Și am fost cu ea câteva luni de zile. Nu mai știu, mergeam diminețile când plecau a ei în casă acolo, stăteam și în jacuzzi și ea momente știa unde frumoase. Stai tu? Da, ea și venea la mine, așa cum era casa aia, și în carte am poze acolo. După care, după vreo 4 luni sau 5 luni de zile, am primit un mesaj în care a zis că se termină tot. M-a devastat. M-a devastat nici, și de ce? Și pentru că nu a spus motivul. Mai rău e că nu știam de ce. Mai ales că ea arăta că are sentimente, era aprinsă, cum era în drăgosteala aia de atunci. Nu mai mâncam, nu îmi mai ardea de nimic, absolut, parcă nu mai era, soarele nu mai strălucea, lumina nu mai era lumină, nu mai aveam... Da, dar cumva o cântăreai și ca los de ieșire din problemele în care, prin care treceai? Mă încânta faptul că avea situație, eu fiind sărac, da? Știi că eu sunt foarte corect, nu mă ascund. Dar nu, îmi plăcea și de ea ca persoană sportivă, era genul meu, știi? Da, mă gândeam atunci. cât cântărea luzul. Nu, aia era ca un plus, ca un bonus, știi? Okay. Înțelegi? E, așa suferință că întotdeauna am cu patimă, bine, oricine, suferința e pătimașă. Și acum, treaba care era? Deci după ce a pus stop, la o săptămână, seara, dintr-o dată așa, suna telefonul meu privat, răspundeam și, nu știu, era o melodie manea ce ascultam atunci, fără să vorbească, fără să nimic, da, dar cu număr privat. După care închidea, adică și mă toca, știi? La câteva zile după ce s-a întâmplat, după ce a pus stop, am văzut-o că s-a reîmpăcat cu fostul. Unul care era, știu că mai înalt, cu două capete. Și îți dai seama ce durere e când vedeam la benzinărie, ăla venea, deci ce făceam eu cu ea și mergeam, stăteam la ea, de, ăla acum gata, era în locul meu. Eu acum m-am gândit că, și cred că asta a fost, când părinții ei au aflat, că mă știau și ei, știi? Că am mers de câteva ori pe acolo și când erau și ei. Ei, când au aflat unde stau, cred că ai ei i-au interzis. Ce să umbli cu sărăntocul ăsta? Diferența socială. Corect. A trecut o lună, nu mai mâncam, slăbisem. Deci era norocul meu, șansa mea care a fost. Eu între timp și uitasem, să zic, un an înainte sau 9 luni înainte să o cunosc pe ea, aplicasem pentru vas de croazieră. Și la un moment dat am mers să dau un interviu în sfârșit și după vreo lună... Dacă ai mai fi fost cu fata asta, mai plecai pe vas? Nu cred. Nu. Nu. Vezi, de asta zic că... După vreo lună de suferință, eram în suferință, nu mai merea de nimic, am primit telefon, te așteptăm la Brașov, interviu, m-am dus. Nu mai ardea, știi?
noi care ne doream să, eu îmi doream să ies, să ieșim din sărăcie. În sfârșit, m-am dus, am luat interviu, nu știu ce, gata. În două luni, hai, am plecat pe vas. Cât am mai stat, aia o lună jumate, două până să plec, suferință, gândul la ea că vedeam, știu, urmăream, nu știu ce, nu mai aveam nici job, pentru că na, depusesem demisia ca să plec, du-te la interviuri, bani, împrumută-te. Am plecat pe vas. Știi când mi-am mai amintit de ea? Din momentul în care am pus piciorul pe vas? Când ai venit înapoi. Da, frate, după 6 luni și ceva. Am uitat complet. Atât de greu era mediul acela, muncă de la 5-4-5 dimineața până la 1 dimineața, dormeam 4-5 ore, încât s-a dus naibii, suferință, despărțire, înșelat, cu tot. Viața a făcut în așa fel încât după ani de zile în care eu mi-am revenit, să primească fostul meu asociat un telefon de la o patroană de salon, aveam școala de coafor, că vrea să vorbească cu mine, mi-a zis ăsta, da mă, las că vedem, peste alte 2 săptămâni, iar mi-a zis, bă, mă, tot sună o patroană să te duci, să nu știu ce vrea. Bine mă, și m-am dus. Și ce crezi? Era patroana respectivă prin tape acolo, avea un salon, domne, o publicitate, eram cu materiale. Și în salon acolo, cine crezi că era? Tipa respectivă ajunsese manicuristă. Nu mai era cum arăta ea atunci, se împlinise, făcuse un copil, deja era măritată, dar viața mi-a arătat, știi, că cumva roata s-a întors. Nu m-am răzbunat, nu am simțit, din contră, i-am zis, uite, dacă vrei să faci frizerie, sau te las, nu trebuie să plătești. Am aflat între timp, între altul mi-a zis că au închis magazinul cu, zic, cu piese auto sau ce mai era. Adică certe faptul că nu era ok. Mai ales că se măritase de vreme, copil de vreme, se vedea că e îmbătrânise psihic, în primul rând. De asta zic, întotdeauna viața face dreptate. Asta înseamnă să alegi partenerul de viață sau să aleagă părinții pentru tine în funcție de statutul social. Nu, tată, dacă vezi potențial în omul ăla, nu-i opri. Știi? Dar cumva tot timpul am fost protejat de către divinitate. Vezi? Chiar dacă eu aș fi luat decizia, rămân cu ea și nu mai plec, știi? Ceva de sus nu a permis la mine. Cred că eu am avut rolul ăsta să ajung, să trec prin multe chestii de genul acesta, știi? Ca să pot avea grad de comparație și astăzi să fiu aici și să arunc aceste învățături pe care le-am trăit, nu le-am citit. Asta nu înțeleg oamenii și de asta mulți se oftică, le știi tu pe toate. Păi le-am experimentat. Da, deci răspunsul nostru pentru... Schimb mediu, primul lucru, da, urgent. Exact. Ție copii tot sau... Nu doar asta, ca idee. Într-un final, dacă n-ai fi avut experiențele astea care le-ai avut tu, nu s-ar fi legat plecarea pe vas și toate experiențele din spate sunt definitorii pentru persoana care ești astăzi. Categorii. Deci și ele, dacă au de trecut cu niște probleme de genul acesta, înseamnă că trebuie să învețe ceva. Trebuie să învețe ceva. E o lecție de viață de acolo și trebuie să meargă mai departe. Corect. Și încă un aspect foarte important, dragilor, cei care treceți prin astfel de momente, cum ați trăit până în momentul în care să cunoașteți persoana care v-a cauzat suferința, v-a înșelat sau persoana de care v-ați despărțit, așa va fi și după. Doar că, atenție, orice durere nu durează o veșnicie. Durează o lună, două luni, trei luni. Aici depinde de tine cum gestionezi și ce educație ai ca să grăbești procesul de vindecare. Repet, dacă stai în acel mediu care ți amintește de persoana respectivă, nu te aștepta să-ți treacă repede. Dacă tu ești din scara blocului și vezi în față cafeneaua unde ați ieșit prima dată, părculețul unde mergea, n-ai cum să te vindeci. Din contră. Și noi avem tendința să căutăm această suferință, să ne izolăm. Nu, primul lucru e schimb mediu. Forțat te duci într-un mediu cu oameni noi, cauți un alt job, da? Orice care să nu-ți amintească de trecut. Și o să vedeți că ușor, ușor lucrurile, cum să zic eu, vor începe să reintre normal și o să se reinstaleze iar rațiunea, logica, știi? Dar ăsta este, cred că este primul lucru, adică du-te într-un mediu mai toxic, mai greu. Din punct de vedere cum a fost la mine profesional, pe mine profesionalul m-a ajutat, știi? M-a făcut să uit instant.
Ăsta este sfatul pentru cei care sunt înșelați și se despart, știi? Adică, bă, dacă tu ai fost o persoană loială, bună, ai dat totul în relație și nu tu ai, ești cel care a greșit, da? Tu așa trebuie să o gândești, dacă te apreciezi pe tine ca om, nu tu ai pierdut, el sau ea a pierdut, da? Și fiecare la un moment dat o să-și primească pedeapsa. Gândește-te că ai tăi copii, da? Sau dacă nu există copii, tu poți supraviețui și după. Toate astea sunt încercări. Cum eu acum mă gândesc, uite, la relațiile din trecut și îi mulțumesc lui Dumnezeu că n-am rămas în acele relații. Că altfel n-aș fi ajuns astăzi, cum spunești tu mai devreme, să fiu cu soția mea și să am copiii pe care i-am. Deși atunci, în relațiile alea, mă rugam la Dumnezeu, Doamne, jur, Doamne, nu mai îmi doresc altă femeie. Oricât de frumoasă ar fi, eu vreau cu asta. De câte ori nu ați trecut prin ceea ce spun eu acum. Și după v-ați revenit și ați mers mai departe. Așa va fi și acum. Categoric, dacă sunt copii, poate e un pic mai dificil, dar ieșiți din mediul acela. Asta e cel mai bun sfat pe care vi-l dau. Nu vă puteți vindeca acolo unde s-a întâmplat tragedia. Cât ne ajută religia într-o problemă de acest gen? Pe mine m-a ajutat... Vorbim aici din punctul de vedere al unui om care nu este foarte credincios, să spunem. Acela este mai predispus la... la vicii. Nu există echilibru în el. Eu întotdeauna, la rău și la necaz, la mine exista simplu, Tatăl nostru. În rugăciune, cu toată inima și, cum să zic eu, știi că rugăciunea are, în primul rând, efect terapeutic. Îți întărește sistemul imunitar. Sistemul imunitar. Dar știi că s-au făcut niște studii. Teste, scuză-mă că te întrerup, în care... au înghețat apă oamenii și după aceea au observat-o la microscoape electronice și au observat că are o structură foarte haotică. Că au sfințit-o, nu? Și apoi au sfințit apă și nu mai sunt microbi. Și când au înghețat apa respectivă și au observat-o cu microscopul, au observat că structura moleculară este foarte bine definită și foarte aranjată, structurată. Foarte bine aranjată, structurată, exact. Da, și cu microbii. Eu știam pe partea asta de... Da, de asta zic că aici nu mai ține și de fiecare, știi? Dacă tu te izolezi și nu ai credință în divinitate, în Dumnezeu, da, te vei duce în jos, vei fugi, vei deveni lași, nu vei face față. Pentru că nu-ți poți imagina viitorul fără persoana respectivă. Eu, în momentele de genul, pe lângă faptul că schimbam mediul, forțat ieșeam, chiar dacă nu mi-ar dea, mi-era silă, ieșeam, mai făceam un lucru. Mă înrăiam în interior, la ce mod? Nu mă gândeam la momentele frumoase petrecute de persoana aia. Bă, mă țineam blocat doar de lucrurile rele pe care mi le-a făcut, de momentele în care nu m-a respectat, nu mi-a arătat loialitate, mă legam de momentul ăla în care îmi vorbea urât, sictirită, știi, sau... Și îmi cream niște nervi și ziceam, ia stai mă, sunt prost, deci de ce acum e bine? Și eu stau și ce fac? Nu mănânc, mă duc din ce în ce în jos, mă apuc de, știi, mă înrăiam eu cu mine. Deci asta e un alt lucru important. Este lupta interioară, asta este lupta interioară, da. Așa făceam și în situațiile în care, uite, când am fost eu la prima emisiune cu șefa, când eram eu la șuvițe cu fițe, la Euforia, și trebuia să cobor niște scări, prima dată, televiziuni, cameraman, jurul, era Cristi Pascu la jurul, și bă, îmi tremurau picioarele. În momentul ăla, mental, mă înjuram și îmi ziceam, băi, prostule, în spatele tău sunt atâția care așteaptă momentul să eziți, dă-te mă la o parte, mă duc, înțepați. Ai trecut prin sărăcie, te-au umilit oamenii, ți-au făcut asta. Și acum când ai un moment în care poți reuși, te sperii, de ce ești? Ești fetiță? Și mă înrăiam, mă înjuram și uite așa, mă duceam. Cu emoții, îmi tremura vocea, mă duceam. Așa e și aici. Așa e și aici. Deci nu te mai gândi la momentele frumoase. Băi, te-a înșelat. Te-a înșelat. Deci alungă frica, că de asta mulți iartă și inventează scuze. Știi? Pentru că le e atât de frică doar imaginându-se fără persoanele respective, pentru că ei în interior știu că e punct.
Bă, majoritatea știu, repet de situație, atenție, că dacă a greșit odată, am mai explicat, nu o mai reiau. Dar acolo unde vorbim deja de o viață duplicitară, unde vorbim, află că a fost 2 ani de zile cu tipa respectivă, acolo, hai să nu fim, e greu acolo. Ori faci compromisul pentru familie, pentru copii și fiecare cu pizda măsii, da? Și ți-accepți chestia asta, ori pui punct, da? Și te gândești la, doar la chestia asta, bă, n-am fost loial, eu am fost loial, nu eu am greșit. Asta nu pentru mine trebuie să fie o cruce și o pedeapsă. Pentru el și va fi, dacă nu acum, când tu în momentul ăla ți-ai dorit să sufere persoana aia. Și de-aia tu o vezi, bă, a plecat cu alta sau cu altul, sunt fericiți și eu, știi? Ei, nu, că de asta v-am explicat și mai devreme. Viața îți va arăta că a făcut dreptate atunci când nu te aștepți. Niciodată să nu dorești răul cuiva, dar apreciază-te mai mult în astfel de momente. Și repet, nu te mai gândi la momentele frumoase din începutul de relație. Persoana aceea nu mai există. Acea persoană este persoana care astăzi a devenit un monstru și te-a înșelat. Ți-a înșelat și încrederea de sine și din toate punctele de vedere te-a dezamăgit. Tu lasă să te gândești în momentul în care te-ai despărțit, da? Sau a plecat. Sau și mai mult de atât, chiar dacă nu o faci tu astăzi, poate o să o facă el peste un an sau doi. Pleacă el. Cumva, oricum, lucrurile nu vor mai avea continuitate. Deci cam astea ar fi cele mai utile sfaturi. Schimbi mediul și te legi de momentele urâte, tot răul pe care ți l-a făcut, te înrești în interior. Astea sunt cele două sfaturi ale mele pentru cei care au fost înșelați și au ajuns în despărțire. Practic aici intră despărțirea, că înșelatul, da, în multe situații înseamnă despărțire. Dacă nu atunci pe moment, pentru că are o frică prea mare să renunțe, la un moment dat apare mediul toxic, gândurile, remușcările, ce-o fi făcut, bam, bam, tot timpul la certuri, da, apare mediul toxic și tot acolo se va ajunge tot la separare. Așadar, dragilor, Octavian, vocea rațiunii și Niculescu al vostru vă pupă. Sperăm să vă ajute aceste sfaturi, sunt venite din inimă și ne vedem în episodul următor cu un alt subiect.